Drag suflet stelar, maturitatea emoțională nu vine ușor. Ea este, dintre cele trei, fizic, mental și emoțional, cea mai grea de atins. Corpul se disciplinează prin repetiție, mintea prin învățare, dar inima se maturizează doar prin trăire și trăirea nu se poate grăbi. Pentru că maturitatea emoțională e puntea care unește totul, carnea cu spiritul, mintea cu sufletul, umanul cu divinul din tine. Fără ea nu putem privi viața de sus, nici pe ceilalți la nivel de suflet. Fără ea, iubirea rămâne doar o poveste frumoasă, nu o realitate trăită în lumină. Ea este, de fapt, drumul prin care învățăm să iubim conștient. Și nu e ușor. Pare greu pentru că ne cere să simțim tot, inclusiv ceea ce am vrut mereu să evităm. Să privim în noi și să nu fugim, să învățăm să stăm cu frica, să nu mai confundăm vulnerabilitatea cu slăbiciunea, să alegem prezența în locul controlului. Îți amintești când ai vrut să fii înțeles și n-ai fost? Când ai iubit și aparent te-ai simțit rănit? Când ai oferit și ai fost respins? Toate acele momente au fost lecții de maturitate emoțională, nu ca să te închidă, ci ca să te deschidă mai adânc, ca să înveți să iubești fără mască, să fii sincer fără teamă și să rămâi blând chiar și atunci când nu e ușor. Maturitatea emoțională nu înseamnă să nu mai plângi, ci să știi de ce o faci. Nu înseamnă să nu te mai enervezi, ci să știi ce parte din tine cere atenție. Este acel moment când în loc să reacționezi, alegi să respiri. Când în loc să dovedești, alegi să înțelegi. Și în acest gest simplu, aparent mic, inima ta devine un templu. Maturitatea emoțională aduce cu sine autenticitatea, pentru că doar atunci când îți asumi tot ce simți, lumina și umbra, iubirea și frica, compasiunea și îndoiala, poți trăi cu adevărat în adevăr. Maturitatea emoțională te face asumat, te învață să spui da din iubire și nu din respect, respect față de tine. Te face să rămâi fără a te pierde și să pleci fără a urâ, să-ți deschizi inima fără să o oferi oricui, dar nici să o ascunzi de teamă. Ea este cheia oricărei relaționări sănătoase, începând cu cea pe care o ai cu tine însuți. Pentru că atunci când înveți să te ții pe tine cu blândețe, nu mai ceri altora să te salveze. Ajungi să iubești din libertate, nu din nevoie. Și asta schimbă totul. Maturitatea emoțională nu e o destinație, ci o cale pe care sufletul o parcurge pentru a-și aminti cine este. E firul care leagă umanul de stele. Când o atingi, nu te mai privești ca pe un om care caută iubirea, ci ca pe un suflet
care o exprim. Maturitatea emoțională te învață să fii adevărat, să nu mai fugi de tine, să trăiești fiecare emoție ca pe o rugăciune, fiecare durere ca pe o poartă, fiecare iertare ca pe o renaștere. Te învață să fii sincer, sincer în adevărul dinăuntrul tău. Și atunci, fără să-ți dai seama, vei simți cum în spatele fiecărui nu mai pot se ascunde un acum înțeleg. Cum în spatele fiecărei pierderi te regăsești mai întreg. Așadar, dragă suflet stelar, așa crește sufletul. Nu prin evitarea emoțiilor, ci prin transformarea lor în conștiință. Și acolo, între stele și piele, în inima ta matură, se întâlnesc toate planurile, fizic, mental, emoțional și spiritual, iar tu devii întreg. Și totuși, maturitatea emoțională nu e un loc în care ajungi. E o respirație care se repetă. Uneori ești lumină, alteori ești furtună, dar nu te mai rușinezi de niciuna din ele. Acolo începe alchimia, când copilul din tine își acceptă fiecare stare cu o asumare matură că azi este ceea ce este, trăind sincer și conștient fiecare experiență. Nu este despre a nu te mai distra, ci despre a deveni mai autentic în joacă. Cu iubire mă înclin pentru tot ce am ales să fiu.